Salutare, salutare! Un an nou și gânduri bune pentru toată lumea. Dați-mi voie să mă prezint. Ceramic Monica este numele meu. Am doar 47 de ani și peste 10 ani experiență în domeniul alimentației, a stilului de viață, pentru că în urmă cu 10 ani am fost o persoană care era interesată, făcea foarte multe schimburi alimentare, făcea foarte multă practică în zi cu zi, din punct de vedere al alimentației, din punct de vedere al cumpărăturilor, din punct de vedere al combinațiilor alimentare și ghiși ce? Nu mă simțeam bine. Oare câți oameni sunt la nivel mondial la fel ca mine? Oamenii care fac cumpărături, oameni care sunt interesați să facă lucrurile corecte, însă ceva nu funcționa în corpul meu. Dacă și tu te regăsești în istoria mea, nu ezita să-mi scrii un comentariu și să-ți dau mai multe detalii. Deci, nu mă simțeam bine, nu aveam energie, aveam o hidratare deficitară complet pentru că nu funcționa digestia, pentru că aveam o constipație cronică, pentru că ieșeam o singură dată pe săptămână cu scaunul și atunci cu laxative. Și este normal să-ți dai seama că ceva nu funcționează bine. Și când tu cauți, când tu ești în cerințe, da, cer lui Dumnezeu un ajutor, Doamne ajută-mă pentru că eu nu reușesc să rezolv această dilemă, eu am fost sunată de o persoană care mi-a explicat, mi-a spus bravo, faci foarte bine ceea ce faci, însă îți prezint un concept. 80% este alimentația, însă 20% este nutriție. Eu făceam cele 80%, însă lipseau cu desăvârșire cele 20% nutriționale. Și hai să-ți explic despre ce este vorba. Numărul 1 în acest concept este legat de stilul de viață. 80% este stil de viață. Mulți dintre voi știți ce aveți de făcut, știți cât de important este stilul de viață, dar rutina zilnică, dar serviciu, dar poate că lucrezi independent și nu ai timpul necesar să investești în a-ți crea un stil de viață, atenție foarte mare, de care să te ții. Deci 80% este un angajament de care tu să te ții. Însă, 80% este alimentația. De multe ori explic persoanelor ce au de făcut, care sunt nevoile corpului și îi spun, da, Doamnă, dacă ați ști, tot ceea ce îmi spuneți dumneavoastră eu știu deja. Și dacă știm 100% ce avem de făcut, oare de ce nu facem? Oare ce se întâmplă cu viața noastră? Facem foarte multe lucruri, facem foarte multe task-uri. Aici intervin eu, da? Aici este jobul meu, să te ajut pe tine să faci ceea ce știi deja că ai de făcut. Îți ușurezi procesul, îți ușurezi traseul vieții tale, vin către tine cu foarte multe soluții, pentru că îți dai seama că în cei peste 10 ani de zile am reușit să găsesc secrete, să ajut oameni ca tine, să ajut oamenii foarte ocupați, să ajut oamenii care sunt interesați de stare de bine, să ai mai multă energie, să ai o digestie mai bună, să poți să mănânci de 3 ori pe zi fără să depui un efort foarte mare, să funcționeze organismul pe interior, să-ți reglezi foarte mult metabolismul, viteza de ardere. Sunt multe și eu de acum încolo o să fac videouri, o să înregistrez ca să-ți explic cum te pot ajuta. Iar cei 20% care este legat doar de nutriție, ce înseamnă nutriție? Înseamnă viața din alimentație, înseamnă completarea carențelor, înseamnă creșterea asimilării, pentru că de foarte multe ori întâlnesc persoane care mănâncă, creează un plan alimentar, însă nu asimilează ceea ce mănâncă. Și
Viața din alimentație ce înseamnă? Vitamine și minerale, înseamnă fitonutrienți, înseamnă elemente botanice, înseamnă culoarea din alimente, da? Unele fructe au o culoare, unele legume au o culoare, mâncarea pe care o consumăm are o culoare, deci de felul în care este colorată alimentația noastră depinde sănătatea noastră interioară. Iar ce înseamnă completarea carenților? Deci dacă tu mănânci în fiecare zi alimentație gătită, prăjești totul, fierbi totul în totalitate foarte mult, se pierde viața din alimentație. Alimentele n-ar trebui să fie gătite la mai mare temperatură de 50 de grade, pentru că își pierd toate vitaminele și mineralele la o temperatură, timpul necesar. Dar toate aceste lucruri noi le învățăm, vedem de unde pornim, pentru că este foarte important, la 20 de ani ai anumite nevoi, la 30 de ani ai anumite nevoi, la 40 de ani și tot așa. Deci fiecare etapă a vieții noastre are nevoi diferite și ca să creștem asimilarea, în primul rând trebuie să vedem ce combinații alimentare avem. Trebuie să înțelegem cum este digestia noastră, trebuie să înțelegem care este valoarea nutrițională adusă din farfurie în fiecare zi. Deci, ce pot să spun eu? Avem de treabă! Abia aștept să-ți dau următoarea informație. Zi frumoasă, te pup!